We'll be right back.
Evgenia Gunco din Kazahstan, 55 de kilograme, 19 respectiv 20 de ani. Dragoș Crocoveanu supervizează acest meci. Și Japonia a venit foarte puternic din spate în sporturile de forță, chiar și în culturism. În multe sporturi a venit și a reușit să obțină rezultate incredibile. Și la mondialele de astăzi avem echipa japoniei, nu știu în momentul de față din câți oameni e formată. Dar se pare că au intrat pe podium. Și acum vom decide dacă pleacă medalia în Japonia sau se adună medaliilor din Kazahstan. De 55 de kilograme. Și pleacă foarte bine, foarte bine. O atenție. Kazahstan își menține poziția. Categoria de băieți tineri, 60 de kilograme. Iar Dulet Saribai din Kazahstan și Emre Albaș.
The other woman 65, they go 5. Urmează categoria 55 kg fete tineret. Kazahstan, Evgenia Gunko. Și din Japonia, Ayane Takenaka. Locul al treilea este ocupat din nou de Kazahstan, prin Akmaral Sovetkanova. O descătușare din partea sportivei din Japonia. Sportiva din Japonia, o multiplă medaliată la campionatele mondiale, își apără titlul în acest an. Este sportiva neînvinsă din această finală, Evgenia Gunko din Kazahstan, vine din preliminarii cu o înfrângere. Se acordă priză de arbitru, cele două sportive par să nu se fi înțeles la priză.
pregătiți de începerea meciului. Din nou, un meci disputat. Sportiva din Japonia preluase controlul inițial, dar Sportiva din Kazakhstan a reușit să blocheze și să contraatace, după care arbitrii au acordat o greșeală de pe Sportive din Kazakhstan. Kazakhstan reușește să preia controlul, dar arbitrii consideră că meciul va intra în strec. Nu au voie să facă nicio mișcare, altfel vor fi sancționate de către arbitru. Și meciul începe. Da, Sportiva din Kazakhstan preia controlul și începe să atace. Sportiva din Japonia încearcă să blocheze pe cât posibil atacurile și incredibil. Să vedem decizia arbitrilor. A doua greșeală acordată Sportivei din Kazakhstan și Sportiva din Japonia, Ayane Takanaka, ucerește locul întâi. Trecem la categoria tineret, 65 de kg. First on the table from Uzbekistan, Zaid Muhammad. Da, se pare că s-a prezentat în cele din urmă la masă. Vom vedea un nou meci între cele două. Care protestul a fost făcut de către Evgenia Gunco. Meciul se ia în poziția de cu care s-a intrat în finala, Ayane Takanaka, nicio înfrângere, Evgenia Gunco o înfrângere din preliminarii. Să vedem ce se va întâmpla de această dată. Foarte disputat. Priza este incomodă pentru cele două fete. Să vedem ce se va întâmpla. Cel mai probabil va fi un strap match, da, din partea arbitrilor. Meci acordat de cei doi arbitri.
Sportiva din Kazakhstan. Da, reușește rematch-ul. Vom reveni pentru un nou meci între cele două fete. Urmează categoria tineret fete 65 de kilograme. Prima la masă, Marina.